Regăsit, fraților, la un nou vlog pe acest canal. Astăzi o să spăl bicicleta. Cred că după vreo 2 săptămâni o să o spăl. Aici nu mai are avea marcator. Mai că l-am pierdut aseară, când am făcut cascădorii. Știți despre ce vorbesc. Așa. Astăzi o să spăl bicicleta. După mult timp are coș casă. Ce mă întrebați? Deci da. Astăzi o să spăl și o să pe afară, am zis o spăl azi pentru că trebuie să aștept un fucking curier. Pentru că acesta este al doilea și ultimul vlog care o să mai filmăm cu acest telefon. Eu am un Samsung Galaxy A10 și azi trebuie să-mi vină noul meu telefon și o să vedeți un unboxing pe acest canal. Deci, da, haideți să trecem la treabă. Nu știu cum să fac să pun aici, să nu mai și văd pe mine. Aici merge. Dar nu uitați panorama asta. Nu știu. Înregistrează. Cam. Sorry. Da, cred că știu cum să fac. Dar sper să n-am ieșit din pahar. Pahar. Așa. Sper că mă vedeți. Se vede totul. Ia, stați un pic să mă văd. Ia. Stele. Așa. Se vede. Deci, asta sunt eu, cum te fac să mă la fie treabă. Asta sunt eu, Mara Ștefan. Haideți să începem. Am luat furtuni. Stai așa. Șarpinii! Am zis că nu mai tare. Nu știu dacă asta. Hai să-i dăm. Asta e capul. Să mă spălăm! Cu mult timp spălăm noi droga. Bă! Aseară, după cum știți, am mers pe câmp. După cum știți, aseară am mers pe câmp. Adică pe câmpuri de acest stat. Am făcut cascadorii și seara am tot mergem. Numai că o să mai avem un membru. Seara asta și anume un prieten de-a noastră și anume mare, să facem curse, să fie o nebunie total în seara asta. La 4 plecăm și o să stăm mai mult. Pentru că aseară la 9 am plecat. La 9 am plecat. La 9 jumătate ne-am întors acasă. Da. Bicicleta asta e o bicicletă destul de faină, mare de preț, dar ăla cu ulei sau cu vaselină, sau v-am zis pentru mine. Cred că o să o luau cu vaselină. Mă duc la un prieten, îmi dă vaselină și am facturul bicicletei, dacă tot o să spăl. Deci am autoplătit, am dat check, am autoplătit un pic. Da. Da, eventual. Și gata. Voilà. Ciao! Așa. Așa o să vă fac turul bicicletei. Bicicleta este o bicicletă California. Bicicleta este făcută în Germania. După cum vedeți. Are o șab la Bocas. Foarte bună. Are un schimbător de la Shimano SIS.
E un schimbător destul de vechi, dar merge. Da, și pe cum vedeți, l-am dat cu ceva. Frânele sunt bune, am din ambia și da. Și acum o să postez un vlog informativ. După acest vlog o să mai postez un vlog informativ pentru că vreau să vă anunț ceva. Ok? Ciao!